Așa cum știți, și este o formă noastră de respect și de apreciere, vă rog și de data aceasta să ne întoarcem cu spatele la ei, cu fața la biserică, să ținem un moment de reculegere pentru toți colegii care, din păcate, au murit în timpul activității și astăzi nu mai sunt între noi. Vă mulțumesc frumos, Dumnezeu să-i odihnească. Vă reamintesc că suntem tot așa pe reguli impuse de pandemie, să avem cu toții măștile la noi, să păstrăm cât de cât distanța între noi și tot supărarea mea pe care o am și cred că și dumneavoastră, probabil prefectul nostru este tot în vacanță, pe unde o fi, pe unde o umbla, sau poate l-a luat somnul, poate doarme că înăuntru e căldură, e căldurică. Iată că intrăm în luna februarie 2022, protestăm din luna ianuarie și prefectul nu ne-a întrebat ce-i cu voi pe aici. De ce suntem aici? Să cheme câțiva reprezentanți? Domnule, de ce sunteți aici? De ce protestați? Să anunțe și el mai departe guvernul? Așa cum sunt procedurile și așa cum are în fișa postului. Pentru că el e plătit din banii noștri, noi toți facem niște sacrificii. Fac aici o paranteză. Lucrătorii români au cea mai taxată muncă din toată Uniunea Europeană. Taxele astea pe care le pun pe munca noastră ajung și în buzunarele acestor funcționari. Și conform fișei postului nu-și îndeplinește atribuțiunile să anunțe la București: Doamne, vezi că sunt niște mineri și energeticieni în piața prefecturii din Târgu Jiu și strigă că nu e normal să dați oameni afară, să puneți oameni pe liste anul acesta, să trimiteți oameni mineri și energeticieni în șomaj, să rămână pe drumuri, în timp ce țineți o lege blocată. O lege votată și adoptată tot de voi, puterea politică, o lege promulgată de președintele României, publicată în Monitorul Oficial, fără a fi atacată la Curtea Constituțională. Deci iată că o lege constituțională, toți cei care au votat-o și au adoptat-o, prin cei care i-au pus și i-au numit în guvern, o blochează. Lucru total anormal și eu de aia îi spun, noi de aia îi spunem un abuz grosolan, dar eu vreau să văd cât o să continue acest abuz, cât o să meargă cu acest abuz mai departe, în timp ce anul acesta, conform planului de restructurare, planului de închidere, mă scuzați pentru că eu așa îi spun, plan de închidere, nu de restructurare și nici de cum de salvare, cum încearcă să-l denumească politicienii, deci acest plan de închidere prevede ca numai în acest an să dea 2000 de oameni afară. Ce criterii și pe ce criterii vor pune pe acești oameni pe listă, pe listele de concedieri, Dumnezeu știe. Numai Dumnezeu știe ce au acești oameni în mințile lor diabolice, prin care preferă mai bine să trimită niște mineri și energeticieni după 30, chiar 40 de ani de activitate, să-i trimită în șomaj și nu la pensie. Deci aceasta este o guvernare diabolică, nici de cum în folosul nostru al cetățenilor, pentru a asigura niște standarde, aș spune eu, măcar medii de viață. Oameni buni, nu vreau să vă rețin mult, ați văzut și de ce mi-a fost frică, de aia n-am scăpat,
Vă aduceți aminte că anul trecut, prin septembrie-octombrie, vă spuneam că mi-e frică că dacă trece luna noiembrie fără să deblocheze legea, ne va prinde anul 2022, se va suprapune cu calendarul de negociere a contractului colectiv de muncă și uite că asta se întâmplă. Practic, în aceste zile, atenția oamenilor este îndreptată spre negocierile contractului colectiv de muncă, lucru foarte important de altfel, nu vreau să creadă cineva că nu este important acest lucru, dar sunt legate una de cealaltă și o să vedeți de ce. Iată că ne-a prins planul de restructurare din urmă, planul de închidere, din urmă, și aș vrea acum să văd cu ce explicații vin în fața noastră, pentru că acest plan de închidere, dacă vă amintiți dumneavoastră, în 2020, vara lui 2020, atunci când mulți dintre dumneavoastră erați în șomaj, au inițiat acest plan pe care prima dată inițial l-au numit de salvare, după aceea l-au transformat în plan de restructurare și ce ne spuneau ei nou atunci? Dom'le, o să începem să construim, odată cu închiderea de grupuri energetice, în paralel vom construi grupuri pe gaz, grupuri și parcuri fotovoltaice. A venit 2021 peste noi, au închis două grupuri energetice, unul la Ișalnița, unul la Turceni, și noi vedem că, în schimb, nici măcar n-au bătut un țăruș sau nici măcar n-au desenat un alt grup energetic pe gaz sau un parc fotovoltaic. Acum vedem că se chinuie și caută investitori, că și aici e o problemă și o să vorbim și despre asta, caută investitori și caută împrumuturi pe la bănci ca să construiască aceste eventuale grupuri pe gaz și parcuri fotovoltaice. Deci ne-au mințit, fără să exagerez cu nimic și dumneavoastră puteți judeca dacă ne-au mințit sau nu ne-au mințit. Pe moment ce tu ai spus că în paralel vei demara construcțiile și noi vedem că deja ai închis două grupuri, anul ăsta mi se pare că în 2022 vor să mai închidă unul sau două, fără să pună nimic în loc, și ei vin și ne spun nouă, domne, ajutor de salvare al companiei. Cum n-ai, bă, o salvați, mă? Când dați 8.000 de oameni afară, fără să creați nicio alternativă, fără să puneți nimic în loc. Hai că nu vă gândiți la noi, la oameni, da? Că probabil vă face socotelile, dă-vă dracu să descurcă ei. Își ia bagaje, pleacă prin Europa la muncă. Dar nu vă gândiți nici din punct de vedere economic, că județul ăsta va ajunge vai de mama lui și toată regiunea asta a Olteniei, că avem colegi și din Craiova 2, din Ișalnița, din Turceni. Deci toată zona Olteniei va avea numai minusuri din punct de vedere economic, din punct de vedere social. N-au treabă. Ei discută de altceva, au alte interese care nu aduc nimic bun în schimb pentru noi. De-aia suntem aici, de-aia protestăm. Știți care este sloganul nostru? Chiar dacă suntem puțin, bine, nici nu avem voie mai mult de 100, conform restricțiilor de pandemie, dar le arătăm că nu vor avea liniște cu noi, nu au cum să aibă pace socială, pentru că noi ăștia care suntem le demonstrăm că printre mineri și energeticieni nu toți ochii sunt închiși și nu toate gurile tac. Oricât ar încerca ei să ne intimideze, oricât ar încerca ei prin tot felul de metode de manipulare să ducă această problemă, acest genocid, această situație groaznică în care ne împing zi de zi, oricât ar încerca să o astupe, nu vor reuși, pentru că noi vom fi aici. Nu cedăm! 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 Vrem să vedem cum se vor uita în ochii minerilor și energeticienilor, cum se vor uita în ochii familiilor acestora, fără să mai aduc aminte de familiile celor care
au murit în timpul activității, având totuși condiții de pensionare pe legea 197. Cum se vor uita în ochii oamenilor dați afară din companie în timp ce țin o lege blocată? Cum vor răspunde la aceste întrebări când se vor întâlni cu noi în campania electorală care o să vină în 2024? Oameni buni, să nu uitați, chiar dacă mai este mult până atunci, pe unde îi prindeți, pe acolo să le bateți obrazul. Pentru că numai așa putem să le arătăm că noi nu îi uităm și nu avem cum să îi iertăm pentru ceea ce ei ne fac în aceste zile, în această perioadă grea. Au început judecătorii să le dea cu legea în cap, pe la Hunedoara, pe la Suceava, pe la Iași. Să ne ajute Dumnezeu să avem și noi judecători cu inimă și cu suflet de oameni în ei, nu doar cu stomac politic, să ne ajute să ne facă și nouă dreptate. Dar chiar dacă nu ne vor face, iată că fac alții din alte zone ale țării și tot e bine pentru noi. Au început judecătorii să ceară angajatorilor, respectiv patronului nostru din Ministerul Energiei, el este principalul nostru acționar, principalul nostru patron, care a dat holding politic, deși au spus să le lăsăm răgaz de 30 de zile, după ce a fost publicată legea în Monitorul Oficial, au cerut răgaz de 30 de zile să-și se pună la punct cu legislația, dar în schimb au dat ordin, comandă politică la angajatori de la Ministerul Energiei, Ministerul Muncii, să nu se elibereze adeverințe care să facă referire la legea 197, cu toate că legea 197 era publicată în Monitorul Oficial și era o lege constituțională. Ce angajatori? Avem hoarde de juriști în această companie și în toate companiile energetice din țară și cu toate astea ei nu știu de legea 197 să scrie acolo o frază în acea adeverință. Pentru că uitați-vă, legea, dacă citiți, legea face referire la activități și nu la grupe de muncă sau la contribuții. Pentru că noi cei care am fost și ne-am bătut acolo în comisiile din Camera Deputaților, le-am spus, bine, invocați că e impactul bugetar prea mare. Nu avem pretenții să plătiți contribuțiile din urmă, pentru că tot invocați acest impact bugetar, dar să se reducă vârsta de pensionare cu 13 ani, așa cum scrie în lege, la fiecare pe ce s-a plătit. Condiții normale, deosebite sau speciale. Și așa a fost făcută această lege și de aia ea face referire numai la activități, ci nu la grupe sau la contribuții. Deci angajatorul nostru nu trebuia să scrie decât atât în acea adeverință. Salariatul Popescu Costică a lucrat într-o termocentrală, într-o carieră minieră, în activitate de producție, mentenanță sau activități asimilate și atât. Nu vor. De parcă legea 197 nici n-ar exista, nici n-ar fi publicată în Monitorul Oficial. Îi vedeți ce abuz grosolan fac? Pe asta spun că este un abuz. Eu chiar vreau să-i văd cum se vor uita în ochii noștri când vor continua să pună oameni pe listă de concedieri, să-i trimită direct în șomaj, să-i arunce direct pe drumuri, fără să mai putea să-și câștige o pâine, ținând în schimb o lege blocată, o lege care le-ar garanta cât de cât acestor mineri și energeticieni o protecție socială la bătrânețe, după 35-40 de ani de activitate în carierele miniere și în termocentrale. Asta este situația, oameni buni. Asta este starea, de fapt, îngrozitoare în care ne aflăm și de asta suntem aici. Și de asta trebuie să le spunem să deblocheze urgent legea, dacă nu demisia, că nu vrem să mai auzim de ei. Deblocați legea sau demisia!
Deblocați legea sau demisia! Deblocați legea sau demisia! Deblocați legea sau demisia! Deblocați legea! Nu trebuie să-i lăsăm sub nicio formă. Atâta timp când ne pierdem colegi săptămână de săptămână, atâta timp cât familiile colegilor noștri rămân fără nici cea mai mică protecție socială datorită faptului că colegii noștri mor în timpul activității, pentru asta nu trebuie iertați. Și nu o să iertăm, pentru că o să fim câțiva dintre noi, cel puțin eu, o să le aduc aminte zi de zi, săptămână de săptămână, lună de lună și an de an, în așa fel încât nu vor mai avea curaj să dea ochii cu minerii și energeticienii prin această regiune a Olteniei. Nu au cum să-i spună la acest plan ajutor de salvare, când acest plan este clar un ajutor de închidere. Nu au cum să-l denumească astfel. Cum poți să spui că tu salvezi minerii și energeticienii când vor dispărea în câțiva ani de zile 8.000 de locuri de muncă numai din complexul energetic Oltenia, fără să mai punem la socoteală prestatorii, alte activități conexe care țin de această companie? Asta nu poate fi salvare în niciun caz. Pentru că eu le reamintesc și noi trebuie să le reamintim. Uite-ne, noi suntem oameni. Noi avem copii. Noi trebuie să mâncăm, să ne hrănim copiii, să trăim și noi, să ne plătim taxele, impozitele, să ne plătim utilitățile. Nu le putem plăti cu hârtii și cu promisiuni. Nu le putem plăti cu minute pe care le semnează cu boșii din federații, care astăzi bagă capul între umeri ca struții sau în pământ să facă plouă, să facă nu există această problemă. Ce vor spune? Vă reamintesc, în 2012, când s-a creat complexul energetic Oltenia, eram peste 20.000 de salariați. Iată că astăzi mai suntem undeva la 11.000. Și anul acesta vor să mai dea afară 2.000. Deci pentru prima dată există riscul ca complexul energetic Oltenia să rămână undeva sub 10.000 de locuri de muncă în acest an, în 2022. Păi și eu îi vin și îi întreb, asta e bine? Asta ne salvează? Ce fac cu copiii noștri, copiii dumneavoastră, care și-au depus dosare de angajare la sediul companiei de aici din Târgu Jiu, pentru că nu au unde să duce, nu au un loc de muncă, au ajuns să plece zilieri, câte 2-3 luni prin alte țări. Au avut și o speranță și au crezut pe boșii ăștia care ne-au promis că vor ține locurile de muncă în companie. Cum le țin? Când dau oamenii afară și copiii aceia, copiii dumneavoastră nu mai au nicio șansă să lucreze aici în județul Gorj sau în zona Olteniei. Practic îi condamnă să plece, să-și facă familii prin alte județe, prin alte țări. Și o să ne condamne și pe noi, că doar nu o să rămânem aici în județ să dăm în cap la oameni pe stradă pentru o bucată de pâine. Asta este realitatea, domnilor politicieni. Asta este situația groaznică în care ne țineți și în care ne împingeți zi de zi. Oricâte trompete ați angaja și oricâte cozi de topor ați spune împotriva noastră, noi vom fi aici și vă vom spune realitatea. Uitați-vă la noi că suntem oameni. Noi avem nevoi. Noi trebuie să trăim, să muncim și noi aici în județ. Închei prin a face încă o dată apel la unitate. Să vină să se trezească odată toți colegii. Trebuie să spun acest lucru, că am colegi, avem colegi în această companie de lucrează toată familia. Să nu spun tot neamul. Soț, soție, copii, cumnat, cumnată, frați. Și cu toate astea niciunul dintre ei nu e aici. De ce?
Pentru că ei spun că au o susținere politică și ei vor scăpa. Greșit! Nu vor scăpa! Că dacă vom pleca noi cei din producție, vor pleca și ei. Să nu creadă că îi ține cineva fără noi. De-aia fac apel la TESA. TESA care strigau toți unii din federații, consilieri ai directorului, ce facem cu TESA? Uite că a venit momentul ca și TESA să se salveze. De ce nu e aici lângă noi? Pentru că dacă se aplică legea 197, pot să-și garanteze și ei că vor rămâne pe locurile de muncă. Dar eu întreb dacă noi lăsăm să dea 2000 de oameni afară, 2000 de locuri șterse din această companie, ei cred că vor rămâne tot atât la TESA? Nu vor rămâne, vor pleca și de acolo. Pentru că noi în producție ne subțiem an de an. Deci e o logică în ceea ce spunem. Să vină în stradă să spună stop disponibilizărilor, iar oamenii să plece prin pensionare, în așa fel încât să ne putem păstra aceste locuri de muncă, măcar pentru o perioadă scurtă de timp. Pentru că 4-5 ani înseamnă o perioadă scurtă de timp. Dar măcar în acești 4-5 ani, dumneavoastră aveți o garanție, o protecție socială, iar copiii dumneavoastră pot să mănânce și o pâine 4-5 ani în județul ăsta. Ce interese au? De ce vor să ne trimită direct în șomaj? Pentru că trebuie să-și ia fondurile europene pe reconversia profesională, trebuie să dea diplomele alea de bucătari, de ospătari, de frizeri și ce vor să ne mai facă la vârstă de 55-56 de ani, să-și ia bănuții să se îmbogățească toți șarlatanii de pe necazurile noastre. Le strigăm acest lucru și le arătăm că vom fi aici și nu vom ceda sub nicio formă. Nu cedăm! Nu cedăm! Nu cedăm! Nu cedăm! Nu cedăm! Nu cedăm! Da, mi reamintește un coleg că în aceste zile, în timp ce încearcă să dea oamenii afară, în aceste zile, da, se face reclamă la o brichetă. Să vă vindeți brichetă, să vă Da. brichetă! În timp ce pun oameni pe liste și încearcă să dea oamenii afară, încearcă să suplinească acest deficit de personal cu copii din păcate pe care îi țin la Minprest 50-40. și numai la noi e sub unitate, Jane, dar probabil la nivelul companiei sunt mult mai mulți. Iată că acești copii, 40 de ani, 50, nu-s tineri. da, în loc să fie angajații companiei, să-i angajeze, să ne păstrăm locurile de muncă, fac socotel și încearcă să țină oamenii, să suplinească cu oameni de la Minprest, lucru total greșit, pentru că ei ar trebui să fie angajații companiei și nu din alte părți. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat, vă spun că vă respect și vă apreciez pentru că sunteți aici, pentru că astfel demonstrați încă o dată mesajul nostru că printre mineri și energeticieni nu toți ochii sunt închiși și nu toate gurile tac. Vă mulțumesc, dacă vreți să mai vină colegi aici să vorbească, să transmită mesaje de unitate, sunt bineveniți.